Video. La spate, atenție. Aha, sus la școală, brătă. 2, haideți mai cu elan. 3, 4, 5, 6. Atenție, trage pe ea la spate, ne întindem cu brațele întinse în față, capul ridicat. 3, 4, 5. Întinde-te bine în față. Atenție, de sus. Ne aplecăm ușor în față. 5. 2. Să mai jos puțin. 3. Să fim tot piciorul tot se întinde la spate aici. 5. 7. Rămânem aici. Pe toată tabla. Bine cu punctul în față. Să simt tot piciorul că se întinde în gambă. Și balansăm scurte în jos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, continuăm. 1, 2, 3, 4, aici să simțiți. 6, mai tare te întinzi cu brațele în față. Și încă 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, atenție, rămânem acolo. Revenim puțin pe Stai să vă dați. Dobra, ile to se vă dați tipsy? Atenție și continuăm cu seriile pentru talie. Trage brațul peste ureche, împinge bazinul în față, din nou ne aplecăm lateral și trage pe la stânga-dreapta.